Bun găsit, prieteni! Numele meu este Marian. În această seară, în această zi, am să vă arăt cum putem programa una din telecomenzi pe care le avem în fața noastră. Indiferent de care vorbim, sunt aceleași, numai că una dintre ele e o versiune puțin mai nouă. Această telecomandă este 4 în 1, adică are 4 funcții, pentru 4 dispozitive, da? Iar a doua telecomandă care am luat-o astăzi are ceva în plus. Da? Vedeți, da? Cum programăm una din aceste telecomenzi? Pentru că ele se programează identic și la fel. În fața mea am un televizor. Am să vă arăt că acesta deja funcționează. Da? Cu această telecomandă, volumul, da? Schimbăm canalul și cu același buton din acest loc, da? Va funcționa și la o combină muzicală pe care o am. Cu același buton TV. Da? Va funcționa la combină. Cum facem chestia asta? Apăsăm pe modul mod. LED-ul va sta aprins cel roșu. Da? Și acum mă duc să apăs încă o dată butonul. Da? Iar acum trebuie să meargă pentru combina muzicală. Deci, acum nu mai funcționează la televizor, ci funcționează în cazul de față la, vedeți? Pe același buton, numai cu ajutorul, vedeți? Merge volumul, da? Merge volumul. Iar eu acum îl închid. Da? Cu același buton, ce fac? Cu același buton TV sus. Apăs pe butonul mod și acum apăs TV. Iar are și TV și AUX. Da? În cazul acesta, acum sting televizorul. Da? Cum programăm telecomanda HAMA Universal? Pentru a programa avem nevoie de un manual cu mai multe coduri care vine însoțit cu această telecomandă sau cu cealaltă. La fel se programează identic. Deci, avem nevoie de manual. Vedeți, acesta are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da? Manualul seamănă identic și cu manualul care vine cu această telecomandă. Pentru că în prima foaie avem manualul care ne specifică pentru modelul acesta, da? Vedeți? În cazul de față avem decât un rând de butoane, adică cum ar fi acesta. 4 în 1. Iar acum avem 8 în 1. Două rânduri de funcție la fiecare buton, adică acesta. Cu ajutorul butonului mod, apăsăm același buton și trece pe AUX. Vrem să trecem pe TV, apăsăm butonul mod și apăsăm iar același buton și trece pe TV. Așa este valabil pentru fiecare din aceste butoane de sus. Acum avem nevoie de un cod. Cum îl programăm? Da? Cred că vă și arăta imediat. Îmi cer scuze. Sper să fiu destul de înțelept. Este foarte greu de găsit așa ceva. Avem nevoie, de exemplu, la TV. Intrăm pe TV, vedeți? TV. Și căutăm marca televizorului dorit, pe care îl avem în fața noastră. În cazul meu este Samsung. Ne uităm la Samsung. Vedem unde avem Samsung. Cred că am trecut, cred. Dar nu este niciun fel de problemă. Mă întorc înapoi dacă este cazul să fi trecut. Nu, încă n-am trecut. Este alfabetic.
TV, vedeți? Ne uităm după Samsung. Ia să vedem unde se află Samsung. Cred că sigur găsesc aici pe această pagină. Uitați cu S. Imediat. Trebuie să avem un pic de răbdare să căutăm modelul Samsung, pentru că eu mă uit pe telefon, că filmez cu telefonul. Poate dumneavoastră ați găsit deja marca Samsung, dar mie mi-a ceva timp până îmi focalizează telefonul ca să vă și ajut. Sigur, la această pagină găsesc. Deja gata, garantat găsesc la această pagină. Da? Garantat, garantat găsesc la această pagină, da? Uitați, în cazul meu că am un televizor, da? Introducem una din toate aceste coduri. Dacă nu merg toate funcțiile complet, introduceți a doilea cod, a treilea, al patrulea și tot așa. Cum facem în acest caz? Selectăm televizorul TV din telecomandă, da? Dar cum programăm? Apăsăm butonul Setup, ținem apăsat până să aprinde LED-ul roșu, butonul Power. Selectăm butonul dorit, avem un DVD în față, un satelit sau VCR, TV, da? Am selectat TV-ul. Acum introduc codul acesta, care mi apare în față, cum ar fi 5383. 53 81. Nu, 81, da? Iar acum se stinge când introduc ultima cifră. Da? Codul este introdus. 53 81. Codul este introdus. În momentul când codul este introdus, nu apăsăm OK, nu apăsăm pe nimic. Deja dăm butonul de aprindere pe canal sau pe ce vrem noi. Uitați. S-a prins televizorul. În cazul de față, dacă vreți să selectăm pentru soundbar, la fel face. Uitați cum facem pentru soundbar, da? Să vă arăt. Dăm pe Audi, adică ne uităm după Audi. Undeva pe aici, pe ultima pagină, am văzut audio, da? Dăm tot, selectăm tot Samsung. Hai să vedem unde este Samsung. Să vedem unde este Samsung, da? Samsung, uitați. Samsung, da? Cum facem în cazul acesta? Hai că vă arăt eu cum facem în cazul acesta. Ca să rămână codul memorat. Ca să rămână codul memorat, umblăm pe butonul Mod și apăsăm o dată pe acesta. Acum nu mai funcționează televizorul, dar rămâne codul memorat. Vedeți? Nu mai pot să schimb canale. Și acum introduc codul al soundbar-ului. Dacă nu e codul dorit, dacă nu este codul potrivit, îl băgăm altul. Stați că am pierdut un pic. Uitați-l aici, da? Trebuie să meargă la soundbar. Dacă nu merge acesta, mai introducem următoarele 3. 08, adică întâi ținem apăsat butonul Setup și introducem codul 0836. 0836. Am introdus ultima cifră, da? Ia să vedem dacă merge. Da? Apăsăm pe volum.
Dacă nu merge, introducem altul. Introducem altul. Nu este niciun fel de problemă. Poate să nu meargă toate funcțiile cum trebuie. Sau să nu meargă deloc. Samsung, da? 0925. Ia să vedem. Introducem, ținem de apăsat pe butonul și facem 0925. Ia să vedem. Merge aceasta? Nu merge. Introducem altul. Că am dat pe audio. Da? Nu, am făcut o greșeală. Nu este audio. Nu este audio. Nu este audio. Acum, uite, asta este audio. Îmi cer mii de scuze, dar ați înțeles ideea. Uite, o să meargă acum perfect. O să meargă perfect garantat acum, o să vedeți. Uitați, vedeți? Garantat o să meargă, o să vedeți. 3, 2, 4, 6. Uitați, asta merge sigur. Ținem apăsat ori de câte ori introducem un cod. Trei, 2, 3, 2, 3, 2, 4, 6. 4, 6. Aceasta merge sigur, o să vedeți. Uitați. Vedeți? Deci nu e de la televizor. Uitați, sting soundbar-ul. Am stins soundbar-ul și se aude televizorul. Nu merge sub, vedeți? Nu merge. Ca să trec pe TV, uitați cum fac. Mod și butonul TV. Și acum merge volumul. Vedeți? Nu e de la soundbar-ul. Am schimbat canale. Sper că ați înțeles foarte, foarte clar, da? Ca să nu mai o lungesc. Dacă dorim să introducem orice cod, ținem butonul Setup și introducem codul. Atât facem. Dacă vreți să adăugăm un alt dispozitiv, ținem butonul, nu ținem, apăsăm doar Mod și apăsăm butonul, același buton, dacă este audio. Dacă este VCR sau SAT, satelit, selectați butonul de oricare îl doriți. Vă doresc o seară bună și sănătate. Aceleași funcții are și telecomanda aceasta 8 în 1 sau aceasta 4 în 1. Vă doresc o seară minunată și sper că v-am fost foarte clar și sper că ați înțeles foarte clar. Cert e că deja sper că ați învățat. Vă doresc o seară minunată și sănătate.